the? She wouldn't even look at me. I was like, yeah, literally. What are you doing, you stupid? Hey, you good, man? Huh? You good? Alright? No, I'm alright. Okay. I was just stopping for you. Okay. No, you're good? Can you help me push it in? Yeah. Oh, you were right behind me, huh? Yeah. Shit, Yeah, dude. a little bit You closer. moved quick, huh? Huh? You moved quick. Yeah. Dude, I heard that bang. I said, I thought you crashed. No. Dai și semnal. Dai și tu semnal. Bă, dai și tu semnal. Bă, dai semnal. Ia uite-l, mă. Bă, nebun.
Ești un mare prost, atât îți zic. Ia zi, prietene, hai deschide și mie geamul. Ce pula mea ești așa tare în gură? Zi și mie. Nu că ce nu-mi convine. Zi și mie. A, mă ameninți și cu asta? Bă, mă ameninți și cu asta? Bă, nebunule, până acum, ce-ai făcut până acum? Nu, nebunule, eu m-am băgat. Noroc că m-am băgat, pentru că tu te-ai băgat fără semnalizare. Eu dacă nu mă băgam, tu ce făceai? Motorul tău s-auzea, eu m-am... Nu contează, dar dacă eu nu mă băgam. Unde să te bagi dacă tu erai pe prima bandă, eu am venit după a Și nu puteai să explici frumos, puteai, eu doar ți-am zis de semnal. Puteai să vorbești frumos, nu trebuia să mă ameninți. Semnal dacă e cazul, dacă tu erai pe prima bandă și am venit după a treia, pe a doua, pe tine. Și de ce ai făcut până acum chestia asta, să dai peste mine cu mașina? Zi și mie. Păi dacă nu înțelegi omenește... Cum adică nu înțeleg omenește? Eu ți-am vorbit frumos. Așa, bă, și ce vrei tu până la urmă, că nu înțelegi? Cum adică ce vreau, mă, până la urmă? Cum adică ce vreau? Ce pula mea e cu atitudinea asta la tine? Hai, dă-i, dacă ești tare în gură. Dă-i, băga mea, ești pula în gura ta, dă-i. Hai, dă-i, mă, dă-i, mă, futu-te în gură, dă-i, băga mea, ești pula în gura ta, hai. Coboară, futu-te în gură să te fut. Ai văzut, mă? Dă-o morții, mă, și de oameni, bă. Futu-vă în gură de retardații, dracu, că vă... There's 2 lanes there, mate. Yeah? 2 lanes, yeah? Well. Idiot, man. Look what you're doing. What the f... Holy sh... Sorry, mate! I didn't see ya! Midsies, man! I go ahead and gave no f***s, man, seriously. Sorry, mate. I didn't see ya. That guy fully saw me, mate. Sorry, mate, I didn't give way. Hell, bro. Yeah.